Salutare toată lumea, eu sunt Alexandru și bine v-am găsit la un nou, adică nu este un episod. Unii dintre voi știați că o să dau un cont de Clash Royale Arena 10, deci încă eu vreau ca să dau acest cont giveaway, adică la 110 abonați și văd pentru n-am făcut și m-am gândit până mâine dimineață să facem 95 de abonați, deci astăzi nu o să mai fie live-ul acela în care să dăm contul și mâine până la ora 14 să facem 90 sau 95 de abonați și o să dăm contul. Cei care nu știați de acesta, găsiți un link în descriere cu pagina mea de Instagram, dați-mi follow și ne revedem data viitoare. Dacă voi vedeți ce faceți până dimineață, dacă vreți acest cont, dacă nu, nu. Pa, pa!